Bună ziua! Am revenit și eu pe canalul lui Darius de la Strehaia. I-am făcut lui Darius un canal de YouTube pentru el și vreau să filmez eu pentru el și vreau să vă arăt cum arată acum camera făcută. Am făcut-o fără Cătălin. Vedeți? Uitați-vă cum arăta și cum arată acum. Uitați-vă. Am schimbat dunga asta de la parchet. Uitați-vă. Am spălat perdeaua, am pus geamul, am făcut tot. Uitați-vă, vedeți? Uitați-vă cum arată acum soba, vedeți? Doar cu bani. Totul se face cu bani, nu pe gratis, vedeți? Uite. Și a plecat băiatul ăla și n-am cu cine să mai dau eu afară, acum, schela asta. Cu cine să o dau eu? Afară, e foarte grea. N-am cum să o dau eu singură. Și vreau să cumpăr un dormitor. Aici pentru Darius am făcut. Camera și tot sacrificiul am făcut pentru Darius. Uitați-vă geamurile șterse. Vedeți? Așa. Este o cameră frumoasă și curată. Am făcut și ușa. Am dat-o cu lac peste tot, că se vede. Am pus și cheie. Eu n-am avut cheie niciodată la ușe și vreau mai târziu să mai fac rost de bani și dacă vrea Dumnezeu, mobila asta o pun sus la etaj și cumpăr lui Darius altă mobilă cu tot cu dormitor, că celălalt dormitorul l-a rupt om. Acum nu mai contează prezentul. Am făcut culoarea asta, crem, vezi? Vedeți? Am pus becuri, că nu mai era niciun bec. Vezi? Și mai trebuie spoturi în inimioară decât unul. Spuneți și mie, vă rog frumos, dacă e frumoasă culoarea și cum arată acum camera și cum arăta înainte. O să vă pun o poză cum arăta camera de prima dată și cum arată acum. Am cheltuit ceva bani. Toate materialele sunt scumpe. Am cheltuit pe puțin 25 de milioane, cu tot cu mâna de lucru. 9 milioane decât mâna de lucru la om. Vedeți? Am schimbat pe aici gresia, vedeți? Am pus gresia aici. Când pui lemne, să nu mai stă pe parchet lemnele. Ce spuneți? Arată bine acum, cred. Și trebuie să schimb și perdeaua, să pun altă perdea cu draperii. Perdea cu draperii, dar nu știu ce culoare să pun perdeaua. Trebuie, cred, eu aș vrea perdeaua albă și draperiile un argintiu. Mobila, nu știu ce culoare să cumpăr. Mobila să cumpăr una roșie, nu e roșie toată mobila, să vă zic, are o inimioară în mijloc cu roșu. Sau să cumpăr albă, mobilă sau crem sau neagră. Vă rog frumos ca să-mi scrie și mie ce culoare să cumpăr mobila. Vedeți, și Cătălin n-a fost să mă ajute cu nimic. Am făcut camera singură. Uitați-vă, am schimbat tot. 3 rupătoare, prize, totul. Și Cătălin n-a fost să mă ajută. Vedeți? Cât mai pot eu să mai trag? Cât? Mai spune și mie și mai mă judecați în toate felurile. Și nimeni nu știe cât am tras eu și cât am făcut. Nimeni. Nu mi-a trimis niciun bani. Am făcut camera singură. Eu am făcut-o. Cu omul ăla. Și am făcut și curat prin casă. Tot. Vedeți? Uitați-vă. Ușa făcută cu lac. Uitați-vă cum arată de frumos și cum arată asta. Se vede ușa. Uite și asta de la baie. Am făcut-o și pe asta de la baie cu lac. Decât ușa al Olga și a mare. N-am putut să o fac. Nu mai am lac. Nu mai am bani să mai cumpăr. Să cumpără și ei. Eu n-am vrut să fac camera. N-am vrut ca să o fac până acum. Că știam că nu mai stau în locul acesta toxic. Cu toată lumea care e toxică.
Cred că înțelegeți ce vreau să vă spun și de aia nu mai am vrut să mai intru pe vloguri, să mai fac. M-am săturat de toate răutățile, de toate amenințările. Mai bine să am grijă de copilul meu și de mine și de toți care sunt mie dragi și apropiați. Nu mai vorbesc cu nimeni, cu nicio prietenă, cu niciun prieten, nu mai am nevoie. Am nevoie doar de familia mea și cam atât. Acesta este canalul lui Darius, lui copilul meu, Darius de la Strehaia și familia. O să filmez eu pe canalul lui și după aceea o să filmeze Darius. O să fie canalul lui. Nu că am pus canalul acum în numele lui Darius, că e tot canalul meu. Nu mai vreau asta, m-am săturat. Și vreau să vă zic ceva foarte important și de aia am vrut să fac vlog. De aia am vrut să fac mai mult vlog, să vă arăt ce am făcut și dacă e bine ce face Cătălin. Spune și mie dacă e bine. S-a dus la Pitești, a zis că stă 2-3 zile și vine înapoi. Nu mi-a trimis niciun ban să fac camera, nu mi-a dat nimic, el n-a vrut să facă camera. Eu, cât să mai trag eu, doar eu singură, pentru familia noastră, a mea și a lui Căt. Cât să mai trag eu, că nu mai pot. Sunt și eu, tot om sunt, tot ca voi. Mă vedeți că râd, vorbesc, glumesc, da, inima în mine și sufletul e negru. Și ce să fac? Să mă duc eu acum după el, acolo la Pitești, să bag eu 2-3 milioane ca să mă duc după el, ca să-l aduc eu. A zis, păi nu e tren la Pitești, n-am cu ce să vin de la Pitești, nu e gară la Pitești, serios. Vă întreb și eu acum, nu e gară la Pitești? Nu e gară, nu cred așa ceva. Vă rog frumos să-mi lăsați și mie un mesaj și să-mi spuneți dacă e gară la Pitești, că Cătălina a zis că nu e gară la Pitești. Și să vină acasă, Cătălin, să facem bani pentru Darius, să facem camera pentru Darius, să-mi cumpărăm un dormitor în cameră ca să punem pentru Darius, ca să stă și copilul ăsta liniștit. Cătălin nu se gândește. Copilul este crescut de mama și de tata, de când era mic, toți la pușcărie și mama și tata l-a crescut. Și Darius stă de când la mama și la tata. Uite, acum e acolo are jocul lui, acolo are lucrurile lui, acolo are tot. Da. Și el ce trebuie ca să fac acum? Că nu mai înțeleg. Cât să mai lupt eu de una singură pentru familia noastră? Dacă el nu mai luptă cu mine, eu cum pot să lupt singură? Spune și mie. L-a luat acolo Miaela și Alin pe Cătălin, de ce? Ce să fac acolo el? Stă pe capul lui Alin și lui Miaela Căt acum. Lasă-le Cătăline în pace. Și pe Alin și pe Miaela, lasă-le în pace ca să stă și ei relaxați. Toată lumea stă pe capul lui Miaela. Cine vine de la Strehaia, se duce la Miaela. La Miaela, pe ce acolo la Miaela? Ați mâncat-o pe femeia aia. Pe cât mai poate și ea? Ca să strângă după toți, ca să facă curați după toți. Vă dați și voi seama acum ce e acolo. Dacă sunt multe persoane că e dezastru. Faci curat, dar degeaba faci. Sunt prea multe persoane și fata și Miaela nu poate să se țină după toți. Ce credeți că face Cătălin curat, Ion, Leo, ăștia? Nu. Miaela trebuie să aibă grijă de lucruri, de tot. Vino acasă, lasă-le în pace. V-ați pus toți pe capul lor acolo. Vino acasă să ne facem treburile, să vedem ce facem pentru lemne, să facem centrală, să punem ceva calorifere pentru căldură. Iar vrei să dormi cu mămica în cameră. Cătă, iar? Doamne ferește, vă rog frumos să-mi scrie și mie dacă e bine ce face Cătălin Saveu.
Trebuie să ne punem lucrurile la punct pentru la iarnă. Am vrut să fac camera ca să stăm și noi la iarnă, că după aceea vara vedem ce facem. Am văzut mesaje, vezi, Anca, că nu ți-ai luat casă. Păi cum să-mi iau casă? Să-ți iei o casă, îți trebuie bani mulți strânși. 2-3 miliarde e o casă, nu e 1,2 milion. 3 miliarde îți trebuie și cumperi casă. Când o să strâng bani, strâng galbeni, când o să strâng bani și galbeni, o să schimb toți galbenii și o să cumpăr casa. Da, nu o să strâng într-o lună, 2, 3, un an, 2, 3, să strâng. 3 miliarde trebuie să le strâng în 2-3 ani. Până mi-au casă, să mă văd și eu liniștită. Așa trebuie să suport la toți. Să fiu servitoarea lor, să fiu struga lor, la toți. Asta e. Ce să vă zic? Vă mulțumesc foarte mult că sunteți alături de mine și cam atât am avut de spus și să-mi lăsați și mie un mesaj în legătură cu Cătălin. Ce trebuie să fac? Să merg eu după el acolo, la Pitești, sau să las acolo? Să nu mai fac nimic în casă, să nu mai cumpăr nimic, să nu mai fac nimic și să stau la mamă. Îmi scrie și mie în mesaj ce să fac. Sau să mai fac la Olga ceva, sau să stau la mama cu Dariu și gata. Și să-mi pun stop la tot. Și pun stop pentru totdeauna. Cam atât. La revedere. Și vă mulțumesc. Să-mi scrie și mie. Vă rog frumos din suflet.